Primarul Severinului a văzut negru în fața ochilor, dar acest lucru nu din cauza asfaltului curățat ca în palmă de firma de salubritate. Privirea edilului s-a întunecat tocmai din cauza faptului că străzile Severinului nu au fost atât de curate pe cât și-ar fi dorit el. Acest lucru s-a întâmplat și din cauza faptului că din cele 20 de utilaje cu câte ar fi trebuit să se intervină în caz de ninsoare, firma de salubritate a intervenit cu doar 11. Noi avem un contract, care trebuie onorat. Pentru faptul că voi nu l-ați onorat 100% așa cum era stabilit în contract și n-ați avut suficiente utilaje, domnul Stăiculescu astăzi va analiza sancțiunea pe care trebuie să vă o aplicăm conform contractului. Iar domnul Micșoriu și domnul Sfințescu vă vor aplica și sancțiune contravențională și eu le recomand spre maxim. În momentul de față avem toate utilajele, din păcate ieri nu au putut fi toate prezente, dar în mare parte au fost prezente și s-a acționat. Cele care au fost prezente a trebuit să acționeze dublu. Consecințele nerespectării contractului de dezăpezire vor fi resimțite din plin, căci se vor da sancțiuni maxime. Datorită neasigurării tuturor mijloacelor de transport prevăzute în planul de dezăpezire aprobat de către domnul primar, de către comandamentul de iarnă, nu au acționat în prima zi cu toate utilajele. Din vina dumnealor se vor lua măsuri pecuniare împotriva firmei Brand RSA pentru faptul că au acționat necorespunzător. Pentru neîndeplinirea obligațiilor de salubrizare, operatorul care are această atribuție poate fi sancționat cu o amendă de până la 2500 de lei. Eu sunt mai pretențios așa când e vorba de salubrizare, curățenie și dezăpezire. Nu sunt prea mulțumit vis-a-vis de această activitate de azi noapte. Așa cum v-am spus, trebuie să vină omul din spital să aștepte utilajele, să vină la benzinărie acolo. Motiv pentru care operatorul va suporta, mai mult ca sigur, și ei știu lucrul ăsta, atât sancțiunea contravențională, care mi se pare mică și am să propun Consiliul Local să fie majorate, dar și penalități serioase la contract, iar facturile pentru dezăpezire, le-am spus, din proprie inițiativă angajații primăriei să le taie la jumate, că din jumate am mai tai și o jumătate. Un sfert le ajunge, așa că poate să trezesc mai bine și înțeleg să acționeze mai bine. Nu că orașul ar fi înzăpezit, dar mie nu-mi place. Vreau să fac activitatea asta ca la carte, așa cum o fac curățenia și salubrizarea. Toate mașinile au și GPS pe ele? Absolut că au GPS. Dar știți, dumneavoastră, și cu GPS-ul ăsta poate să meargă cu mașina, să nu facă treaba. El se poate plimba prin oraș și fie cu lama ridicată, fie să ne anunce sare. Așa că acum avem experiență, nu ne duc ei nici cu GPS pe noi. Totodată, reprezentanții municipalității au făcut apel către persoanele fizice și agenții economici să-și curețe trotuarele din fața casei și a firmelor.